Salutare toată lumea și bun venit la un nou episod de Angry Birds. Ok, îmi pare rău, am închis sunetul, nu cred că e ceva. Bun, cel mai probabil o să-l dau înapoi pentru că de nu mă place fără sunet. Ok, hai să vedem ce facem. Așa. Nu pot, frate. Ok. Mortus. Fucking bitch. Altul bitches. Mamă, oare ce-o fi atât de greu, da? Kung Fu Panda, legendele teribilității, știi ceva gen. Next. My egg. Fuck you, summon a bitch. Score. Bun. Haide, bitch, haide, bitch. Haide. Haide, tătuțu. Ăla-i 2 sau 1? 2. Nu, e 2. E ok, bitch. bitch. Oh. Hey. Ei zic că cea mai ușor e aia. Dar dacă... Mamă, frate, nu mă lasă! Nu-mi plac tutorialele. Haide, strike. I-aș fi dat-o jos și iar făceau mega bum. Bitch. Dar nu vreau pe tutorial, nu-mi plac tutorialele. Ciudat, nu mi-au plăcut tutorialele. Sau ajutoarele sau chestii de-astea. Ce naiba, îmi place să fie pe pielea mea. Pe pielea mea. Pe pielea mea. Haide, bitch. Treci tu la level 3. Doamne sfinte. Nu mai e pe tutorial. Aș încerca să fac chestia asta. Astfel, chestia asta moare. Doamne ajută, numai pe tutorial. Iartă ce nimic. Strike, zici că suntem la păpice, what the fuck?
mult mai bună idee. Adio. Strike. Pum, pum, pum. You are bitch. Bitch. Very, very bitch. Very, very bitch. Ok. Să vedem ce mai facem. Eu filmez seara, dar o să fie postat dimineața, dar în fine. Ce amuzant. Se mișcă că greu, eu-ți dat pe... Ok. Îmi puști? Bun. Nu e pe tutorial. Dar normal, frățică. Bum. Oh! Extra carduri! Yeah! Fucking bitch! Nu-mi plac tutorialele. Nu-mi plac biciurile. Poc. Haide, poc. Eu a făcut bun. Yay! Bine! Tătupul. Pene? Mi-a dat pene? Ce fac cu ele? What is the fuck? Ce fain. Îmi place. Cu cine mă bat? Mă duc la regină. A, I, a, u, a. Ich, Mamă, ce mare e ecranul ăsta. Nu pot să înțeleg. Cum dăm... balone. Baluni. O să încerc să cintesc sus. Dar, aș putea ținte jos. Am o idee bună, mai bună. Dacă aș lovi aici jos, alea s-ar duce așa și ar crăpa, s-ar putea să meargă. Haide, bici, nu mă dezamăgi. Nope, n-a mers. Holy fuck! Holy fucking crazy! Poc. Get out! Mai vreau o dată, nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut, mai vreau o tură. Chef Pig. Chef Piggy! Wow! Are you fucking crazy? Acolo e piatră. Chef Pink! Chef Pink!
Săracul. N-am avut ce face. Și haciuca. Chef pig. Oh. Are you fucking crazy? What the fuck, man? Cum de nu a murit? Bun. Hai să luăm altfel. Poc. Nu înțeleg, frate. Bici, gata, am înțeles, bici. Uite, ar trebui făcută chestia asta. Nope, nu înțeleg. Dar am prins ideea, cred că am prins ideea. Cred. Nu sunt foarte convins. Tu? Ăsta e. Din one fucking lovitura, Strike, mi-a dat strike. Șeful, cred că am o idee. What the fuck, bitch? N-am nicio fucking idee. Acum. De ce nu mor, bitch? Are you fucking crazy stupid? Ok, asta e. Ne vedem data viitoare, o să-l bat eu off camera. La revedere, oameni buni, eu am fost neutru.